Nati tot postează pe site-uri. It's lit. Da. Bă, man, acum termin treaba, mă duc către casă, să las la lumea, deci o jumătate de oră eu am terminat, pică de tine, la tine. Na, bun. Hai, ce mai e obosit. Na, bun, în jumătate de oră la mine jos. Na, bun, jos la mine, ceau. În jumătate de oră. Mamă, ce-o lins. Așa-i? Ce-o lins. Gata, nu? Da, trebuie să plecăm. Bă, ce m-am panicat. Bă, ce se dă la mic. Hai să decolation. Bă, man. Ce, să dați mai încolo? Eu așa parcă simt. Ia, de. Mai încolo, da. Stai. Lasă-mi. Dacă trebuie să moare de nu pot să scoți. Trebuie să desfiletezi. Așa. Bă, nu mai desfă toată, lasă-mi bag pula în ea. Ia, ține de asta. Așa în sus, ridică de ea. Ce crezi, se ridică așa? Da. Dar ce, nu poți să o scoți, man? Mai desfilează. Dar nu există, man. Stai așa, lasă-o jos. Bă, du-te, dracu. Desfilează. De ce zic să desfiletezi? Să vezi dacă e ăsta strâmb, man. Dacă axul din mijloc e strâmb. Ia, ține. S-ar putea. Dar degeaba și dacă n-am să-i fac acum. Păi nu, dar nu. E mai cințat acum, nu? Hai, dă-o în pula mea. S-ar putea să fie ăsta. Că știu că mi l-a schimbat la un moment dat. Cocia, dracu.
Ha? Crezi că s-au futut? Asta zic, că trebuie văzut să vezi dacă ne strâmbă ăla. Că poate să fie strâmbă ăla și numai să-l schimbi. Axul de la roată? Axul de la prindătoare rotă. Quick release-ul, nu? Quick release. QR. Trebuie toată. Trebuie schimbată toată, zic eu. Trebuie schimbată toată. Da, pula mea. Știu. Și de-aia vreau, man, din aia cu cadru mai țapăn, cu ăsta de aici. Cum se numește crank-ul ăla? Monobloc, nu ăla mai gros, lux. Hai pe aici, că acolo e lup. Tesla. Atâta scuipă, înjură, fumează. Da, e zonă faină asta, mea. Numai corect, uite aici. Știi care e faza, mea? Când ai GoPro sau camera asta, știi? Pus așa pe tine la ăsta, e fain că tu când întorci capul, știi? Lux. Așa asta stă pe tine, face numai față, știi? Păi, point of view numai așa. Da. Cred că și 32 de milioane la ultimul. Și ai văzut că toți youtuberii n-au Insta360. Au GoPro. Foarte mai lins. Asta filmează? Da. Bă, filmul meu, știi care e vara asta? Neapărat, man. Dar îmi trebuie, na, cu ghiozdan la mine, cu 2 camere după mine, cu, știi, camere. Ale tot GoPro și astea în mână. Așa mic. Nu știu. Cred că și Insta. Cred că și Insta. 330. Vreau să merg așa pe lângă Bega, pe lângă Timiș. Dar așa, mai mult.
Știi ce zic? Bă, ce m-a obosit fluturele astea. Fluture. Și așa, gen, și cu țit, așa, știi? Așa pe lângă Timiș, man, zone nebunie, man. Foarte fain. Dar trebuie acum până în iunie, știi? Că în iunie deja mori. Să mergem pe lângă Timiș până la Lugur. Nu știu, să mergem. Trebuie să fie, nu există. Păi ai pe la parc, acolo, de la Păi, China, da, de la Giroc, man, e drum de nebunie. Dar după aia mai încolo, nu știu cum e. Eu m-am uitat așa pe Google Maps, știi? Se vede că e drum, dar cum e... Wow! Ah, ce fain că am cameră pe mine, nu? Da, nu? Tot accidental. Ai văzut? Gardieni. Gardienii galaxiei. Îi dau până la alte, cu aceea o opresc. Oare am 16 minute? Da, nu? Hai să fumăm o țigară. Na bun. Na bun. Trebuia să-i fac și la astea revizia, man. Dar nu merită 100 de euro, man. Ești nebun la cap, man. Mă duc numai să mungă butucul, ai hăle 300 de euro, man. Ce mai important lucru de pe pipita asta? 10 ani, practic, te cumpăra bicicleta. Da. Ai recuperat. A fost verde, nu? Blocuri. Insta famous pentru copii. Monstru de față. Ai văzut? Dar bă, Narcis, de ce tot cu bicicleta aia, de ce tot cu bluza aia neagră ești în clipuri pe... Nu, e singura bluză care e XL tall și mi-ajunge peste cură în jos când stau pe bicicletă. Dacă se întreabă haterii să știe. Da, de aici încolo e cam trist, nu?